lazy, clumsy. Un astfel de specimen, medaliat așa cu titlul de generator de vibrații nefolositoare, va deține suficientă nesimțire să propage prin semi-acțiunile sale o doză exemplificatoare, din păcate, de lenevie și de neasumare a celor care stau pe lângă el și nu vreau asta pentru nimeni. Prea înțelepții mei prieteni, în ultimele mele reflexii și observații interioare asupra unor atitudini pe care le-am avut, Remember this, remember that. văd din nefericire la mine că am început uneori să preiau din modul altora de a gândi, de a se exprima, de a simți, de a se manifesta. Ei bine, acest împrumut pe care am început să-l văd și la mine, așa ca pe o mică anomalie, văd că atunci când este făcut inconștient, el nu are legătură cu compasiunea, nu are legătură cu empatia, nu are legătură cu apropierea față de oameni. Am observat de fapt ce se petrece în grupuri de oameni care cumva au aceleași interese, iar eu, printre aceștia, m-am surprins așa uneori că îmi pierd această sacră și imensă capacitate de a mă exprima prin propriile mele forțe, prin propriile mele moduri și cumva preiau pe nepregătite, deci prin neatenție, din comportamentul și din modul altora de a se comporta. Ei bine, acest fenomen evident că m-a îngrijorat din cauza resurselor pe care un om sănătos ar trebui să le aibă. Deci un om care ia pauză de la aceste lucruri interioare, el nu muncește intern deloc în astfel de situații, ci doar copiază și imită ceea ce fac ceilalți. Nepunerea în funcțiune a alegerii, a deciziei, a riscului și a modului în care omul ar trebui să ajungă să-și dorească să se simtă, să gândească, să acționeze, este uneori rezultatul acestor influențe exterioare din ce în ce mai active și mai puternice și mai des întâlnite în viața lui. Astfel, și vorba, și cuvântul, și trăirea, și experiența sau atitudinea unui om ajunge să ne influențeze interiorul atât în prezent cât și în viitor și ne va influența și viitoarele alegeri. Pe de altă parte, dobândirea de calități virtuoase, din păcate, nu se întâlnește în școli sau în sisteme de educație socială, nici instituțională, ci dimpotrivă este cazul de cel mai multe ori în mod viral a unor oameni care știu cum să o facă, știu cum să o împartă și alții care să o dobândească doar de la cei care o au, doar în mod viral și nu se poate altfel. Una dintre cele mai puternice fapte ale omului este doza lui de a-și asuma un risc, o decizie și o asumare. Ei bine, prin exemplele ființelor din jurul nostru, decizia ori este, ori nu este prezentă în calitățile celor de lângă noi, dar noi trebuie să-i căutăm pe oamenii care o au. Decizia este măsurată de cantitatea de energie cerută pentru îndeplinirea ei. Omul care este pregătit cu calități virtuoase ca răbdarea, ca atenția, ca asumarea, ca riscul, este pregătit să dețină această sacră energie pentru a realiza ce scop și obiectiv are un asemenea om. De pe cealaltă parte, omul care este, așa cum am descris mai sus, lipsit de această alegere de risc, asumare și decizie, el cumva este influențat în mod constant de exterior sau cumva așteaptă ca altcineva să facă sau să dreagă pentru el. El nu face decât să măsoare complet greșit această decizie a lui și, din păcate, nematerializarea deciziei lui și a scopului său va fi înfăptuită. Unul din efectele dezastruoase care stă în calea sănătății noastre mentale este amânarea, procrastinarea deciziei la ce simt, la ce am, la ce vreau să fac acum pentru viitor. Și asta vedem foarte mult și întâlnim la cei din jurul nostru. Cel pricinuit cu astfel de atitudini a amânării și a procrastinării, nu doar că va fi învârtit și influențat de exterior, dar cumva își va pierde și această poziție prin care nu va reuși să decidă ceea ce are el de făcut acum. Dezastrul astfel obținut poate fi observat la omul care devine pasiv și continuă doar să primească de la ceilalți și nu mai inovează, nu mai creează, nu mai caută, nu mai studiază, nu mai vrea să riște, nu mai experimentează. Un astfel de specimen, medaliat așa cu titlul de generator de vibrații nefolositoare, va deține suficientă nesimțire să propage prin semi-acțiunile sale o doză exemplificatoare, din păcate, de lenevie și de neasumare a celor care stau pe lângă el și nu vreau asta pentru nimeni. Efortul tău, dacă ești un om serios, este să folosești energia asta sacră care știu că circulă prin tine și care, uneori,
te invită printr-un cuvânt, printr-o șoaptă, printr-o intuiție să iei o decizie benefică și constructivă pentru viața ta. Uitarea de această energie sacră care circulă prin tine și amânarea ei constant pe care tu o ai acum să o faci este un semn așa de indolență, de masivă nematerializare și pe care dacă nu o folosești, te va folosi din nefericire energia altora, influența altora și vei ajunge așa la o vârstă înaintată să fii cumva influențat. Va fi această nedecizie a ta direct proporțională cu câte amânări ai avut în tinerețe, adică acum. Și de asta vreau să te gândești și să revezi acest video, pentru că dacă înțelegi această idee, ce poți face tu să nu mai amâni, să-ți asumi un risc și să mergi pe acest drum al tău, vei ajunge să fii un exemplu pentru viitoarele generații și să susții acest mesaj care se află în tine și vine prin tine ca o șoaptă, ca un cuvânt intern, ca o intuiție care îți dă ceea ce tu ai de făcut tot timpul acum. Să-ți fie de mare bine!